N-aș putea, Doamne, să te mai las, nici să spun vreodată, bun rămas, mai cucerit. Cu iubirea ta, Iisuse, n-aș putea, Doamne, să te mai las, nici să spun vreodată, bun rămas, mai cucerit. Cu iubirea ta, Iisuse. Ești comoara mea, Iisuse, ești iubirea mea, Iisuse, ești comoara mea, nu mai vreau să te mai las. Ești comoara mea, Iisuse, ești iubirea mea, Iisuse, ești comoara mea, nu mai vreau să te mai las, nu mai vreau să te mai las. N-aș putea, Doamne, să te mai las, nici să spun vreodată, bun rămas, mai cucerit. Iubirea ta, Iisuse, n-aș putea, Doamne, să te mai las, nici să spun vreodată, bun rămas, mai cucerit. Iubirea ta, Iisuse, ești comoara mea, nu mai vreau să te mai las. Ești comoara mea, Iisuse, ești iubirea mea, Iisuse, ești comoara mea, nu mai vreau să te mai las, nu mai vreau să te mai las. Psalmul 9. Te voi lăuda, Doamne, din toată inima mea. Voi povesti toate minunile tale. Mă voi bucura și mă voi veseli în tine. Voi cânta laudă numelui tău, prea înalte. Dușmanii mei dau înapoi, se potignesc și pierd dinaintea ta, căci tu ai judecat cauza mea și mi-ai făcut dreptate. Ai șezut pe tron ca unul care judeci cu dreptate. Tu ai mustrat neamurile și l-ai nimicit pe cel rău. Le-ai șters numele pentru veci de veci. Dușmanul a sfârșit în ruine veșnice. I-ai smuls cetățile și i-ai dat uitării amintirea lor. Domnul însă va trona pe vecie. El își pregătește tronul pentru judecată. El va judeca lumea cu dreptate, va cântări neamurile cu nepărtinire. Domnul este o întăritură pentru cel asuprit, o întăritură în vremuri de necaz. Cei ce cunosc numele tău se încred în tine, căci tu nu-i părăsești pe cei ce te caută, Doamne. Cântați Domnului, care este întronat în Sion, vestiți printre popoare isprăvile lui, căci el, care răzbună sângele vărsat, își aduce aminte și nu trece cu vederea strigătul sărmanilor. Îndură-te de mine, Doamne, uită-te la suferința pe care mi-o pricinuiesc dușmanii mei. Ridică-mă de la porțile morții. Atunci voi vesti toate laudele tale la porțile fiicei Sionului. Mă voi veseli de mântuirea ta. Neamurile se vor cufunda în groapa pe care au săpat-o. Chiar în lanțul pe care l-au pus li se va prinde piciorul. Domnul se descoperă și face judecată. Cel rău
este prins în cursa pusă de însăși mâinile lui. Cei răi se întorc în locuința morților, împreună cu toate neamurile care uită de Dumnezeu. Dar el nu uită pe cel sărman pentru totdeauna, nici nu-i lasă pe cei umili fără nădejde. Ridică-te, Doamne, să nu biruie omul, să fie judecate neamurile înaintea ta. Pune groaza în ei, Doamne, să recunoască neamurile că sunt numai niște oameni. Amin.